Aici m-am apucat să sparg filtrul de pe. După cum vedeți, ca exemplu, asta este o bucată din filtru de ceramic. După cum se vede, ia să vedem. Asta curge din el. Deci, era blocat. Să-l punem la bec. Nici vorbă să se vadă până el, cu toate care doar câțiva centimetri. Așa. E plin de funingine înăuntru. Se vede, da? Se din el. Să continuăm.